Fostul ministru al tineretului și sportului Monica Iacob Drizi a cerut magistraților eliberarea condiționată. Aceasta se află în penitenciarul Gherla după o condamnare definitivă la 5 ani de închisoare pentru abuz în serviciu. Colega mea Mădălina Barbonie vine cu detalii. Mădălina, bună seara! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Monica Iacob Drizi a depus o solicitare de eliberare la judecătoria Gherla, acolo unde se află și penitenciarul în care își execută pedeapsa. Cererea ei va fi judecată în data de 27 octombrie. Monica Drizi a fost condamnată definitiv de Înalta Curte de Casație și Justiție la 5 ani de închisoare pentru abuz în serviciu privind manifestările organizate în 2009 de Ziua Tineretului, pe vremea când era ministru. Jurnaliștii din Valea Jiului au aflat că pe perioada executării pedepsei a avut o conduită bună și a fost recompensată de mai multe ori până acum. Mai mult, a participat activ la toate activitățile educative din cadrul închisorii, finalizând câteva zeci de programe, dar și examenul unui curs de calificare de lucrător în pensiune agroturistică.